Dacă vă arăt cine mă așteaptă lângă roată, deci întotdeauna este aici prezent. Merg să-i dau puțin măr. Hai mă, te dai! Dă-te! Dă-te că ne calc! Hai, dă-te! Ia uitați-l! Abia am parcat de el, mă încheiești gura lui. Ce faci, măi, frumosule, măi? Hai că de săptămâna viitoare nu o să ne mai vedem, că o să încep de la cealaltă locație. Hai. Hai să-ți dau puțin. Hai. Vino aici. Vino aici la umbră. Haide. Haide. Hai. Aici la umbră. Hai. Hai. Du-te și mănâncă. Du-te și mănâncă. Hai, mănâncă. Nu am altceva decât măr. Suflet frumos. Bravo, bravo, bravo. Am uitat să-ți spun. Poftă bună! Am venit să verific dacă am mâncat. Nu vreți să știți ce am găsit. Cum e posibil? E ca și cum mi-a lăsat... E ca și cum mi-a lăsat cadou. Ireal. Sunt... Bineînțeles că o voi lua acasă și o voi păstra, această pană. Unde ești, măi? De unde cânti? Uite-l acolo. Haide! Mi-ai lăsat pană? Uitați-l. Mi-ai lăsat pană? Mulțumesc pentru cadou. Dacă vine să credeți. Pa! Pa! Să ai grijă de tine!